E clar că după acest caz nu o să mai mâncăm niciodată la rulote random de pe stradă. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Joe Metheny, unul din cazurile mele preferate, nu pot să vă explic de ce, dar vorbim despre renumitul bărbat de 225 de kilograme care și-a transformat victimele în burger și le-a vândut pe stradă. Așa că spunând toate aceste informații, vă rog frumos spuneți mâncarea aia deoparte, nu se merită mai ales la acest caz. Intrăm direct în pâine. Joe Metheny s-a născut pe 2 martie 1955 în Baltimore, America și s-a născut în această familie destul de mare. Tatălui era alcoolic și a murit într-un accident de mașină când Joe avea 6 anișori, așa că mama lui era nevoită să îl crească pe el și pe ceilalți 5 frați singură. Vă puteți da seama că ea, ca mamă singură a 6 copii care trebuia să și lucreze pe lângă lucrul ăsta, era destul de greu. Joe a și spus mai târziu că de fapt el a fost foarte neglijat de mama lui și că a fost nevoit să locuiască la rude acasă, dar mama lui a negat absolut tot. Eu nu pot să zic că nu îl înțeleg pe Joe că s-ar fi simțit neglijat în acest context, dar în același timp nu știm cine minte sau cine nu. După spusele lui, a fost neglijat în copilărie. Nu mai știm absolut nimic despre el din copilărie decât că la vârsta de 18 ani s-a înrolat în armată. Acolo el a devenit dependent de substanțe ilegale. Eu nu pot să-mi dau seama cum în armată devii dependent de substanțe ilegale, dar s-a întors înapoi în Baltimore pe la începutul anilor 90 și s-a îndepărtat de familie. Nu a mai vrut să aibă nimic de a face cu frații lui sau cu mama lui. Asta era și perioada în care el ducea o viață destul de grea, pentru că pe lângă faptul că el era dependent de substanțe ilegale, nici nu avea unde să locuiască și era foarte cunoscut în această zonă populată de oameni fără adăpost. Vreți să știți care era porecla lui? Porecla lui era Tiny, adică cel mititel, cred că s-ar traduce în română. Dacă nu v-ați dat seama după poze, omul ăsta era uriaș, avea 1,85 m și cântărea 225 de kilograme. Și da, el era cunoscut în acea zonă pentru că era dependent de substanțe ilegale, dar mai era și cunoscut pentru faptul că era extraordinar de manierat. El ajuta pe toată lumea și vorbea foarte corect gramatical spre surprinderea tuturor. Încetul cu încetul, Joe voia să se pună pe picioare pentru că și-a găsit o iubită. Din păcate nu avem identitatea acestei iubite, dar ea a rămas gravidă și Joe voia să își găsească un job ca lumea, voia să își ia un apartament ca să poată avea grijă de acest copilaș, voia să îl aibă în viața lui. El ajunge să își găsească un job ca șofer de stivuitor la o companie de paleți și totul mergea destul de bine. Nu a reușit să își ia un apartament, însă a reușit să își cumpere o rulotă pe care a putut să o pună pe proprietatea companiei la care lucra. Această companie era una de paleți și aveau un teren cumva într-o zonă care nu era atât de accesată de oameni și deși această rulotă nu era cea mai bună opțiune, era o opțiune mai bună decât să locuiască sub un pod. Cei doi au stat împreună până când băiețelul a împlinit 6 anișori. 6 ani de zile el a început să lucreze la această companie, să se pună pe picioare, să locuiască cu iubita lui. Singura problemă era că și ea era dependentă de substanțe ilegale. Și singurul lucru la care pot eu să mă gândesc acum este săracul băiețel care s-a născut într-o familie disfuncțională, nu a avut de ales. Totul bine mersi până când în una din zile, în 1994, Joe a venit acasă în rulota lui, a deschis ușa și a realizat că tot din casă a dispărut. Nu mai are mobilă, nu mai are haine, nu mai are nici iubită și nu mai are nici copil. Efectiv, iubita lui și-a luat jucăriile și a plecat acasă. Bine, de fapt n-a plecat acasă, s-a întâlnit cu un alt bărbat care era la fel dependent de substanțe ilegale și s-a decis să fugă de acasă cu tot cu băiețel, să locuiască împreună cu acest bărbat. Misiunea lui Joe în viață în punctul ăsta era să își găsească băiețelul. El nu avea mult să-i ofere în această viață, dar îl iubea enorm și voia să îl aibă în grijă. 6 luni de zile a stat Joe al nostru să-i caute în fiecare colțișor din această lume și nu a reușit să găsească absolut nimic. Între timp, el și-a făcut o rutină de seară și își cumpăra în continuare substanțe ilegale de la aceiași vânzători de unde își cumpăra aceste substanțe ilegale. Abia atunci aflase și el că femeia lui s-a mutat cu un alt bărbat, el n-a știut până în acel punct și a aflat în continuare că fosta lui iubită lucrează ca prostituată și că încă își dă banii pe substanțe ilegale, iar băiețelul lor a fost luat de protecția copilului din cauza că mama lui îl neglija. Vă dați seama că Joe era extraordinar de nervos, chiar își voia băiețelul înapoi și în punctul ăla
deja nu putea să mai gândească logic, nu mai zic de faptul că el era încă sub influența substanțelor. Și în loc să se gândească, nu știu, poate reușește să ia acest băiețel înapoi, să se ducă să îl ia în grijă, prima lui soluție era să se ducă și să își ciopărțească fosta iubită. Da, Joe, foarte logical thinking of you, ce pot să zic. Între timp, Joe a aflat că această femeie lucrează sub un pod anume, așa că nu a stat pe gânduri, a luat un topor și s-a îndreptat către acest pod. Ajuns acolo, gândiți-vă că era în mijlocul nopții și singurele persoane de care dă momentul în care ajunge sub pod erau doi bărbați care erau la fel sub influența substanțelor ilegale, care dormeau pe o saltea ponosită. Joe, foarte nervos, cu acest topor în mână, îi trezește pe cei doi și încearcă să îi întrebe dacă au aflat de fosta lui iubită ceva, pentru că era destul de cunoscută, vă dați seama, în acea zonă, iar acești doi bărbați se uită la Joe și îi spun că da, au văzut-o, doar că a plecat acum vreo jumătate de oră. Joe, foarte nervos că nu a găsit-o acolo, nu a stat pe gânduri și a luat acest topor și direct în capul acestor doi bărbați care, săraci, nici măcar nu știau ce se întâmplă pentru că erau atât de drogați. Și nu numai că le-a dat odată cu toporul în cap, i-a lăsat lați și atât, efectiv i-a luat și i-a tăiat în bucăți. În bucăți, oameni buni, da, bine am înțeles. Însă Joe nu își terminase treaba, chiar voia să afle răspunsuri în acea seară și deodată vede o femeie care vine către el. Era o prostituată. Se duce la această femeie și o întreabă: hei, știi, ai văzut-o cumva pe fosta mea iubită? Are un băiețel de 6 ani care recent a fost luat de protecția copilului. Această prostituată habar nu avea de cine vorbește. Adică să nu mai zicem că în primul rând această femeie a plecat lângă el acum 6 luni de zile. Această femeie săracă, bineînțeles că habar nu avea despre cine vorbește Joe. Iar el, foarte nervos pe faptul că ea a avut tupeul să nu îi cunoască fosta iubită, a ridicat toporul pentru a treia oară în acea noapte și la fel a ciopărțit-o pe femeie. Pe toți trei i-a pus într-un tufiș lângă și în timp ce făcea lucrul ăsta, auzea niște pași care veneau către el. În momentul în care se întoarce, vede o a doua prostituată care la fel a luat-o la întrebări, săraca femeie nu știa ce o așteaptă și ea la fel ciopărțită în bucăți. După ce a făcut toate lucrurile astea, s-a uitat în stânga și în dreapta și a realizat că da, nu mai vine absolut nimeni, este safe, vrea să arunce toate aceste bucăți de corpuri în râul care se afla lângă acest pod. Se duce frumos, tărăște tot ceea ce poate, începe să pună pietre în buzunarele acestor oameni decedați în punctul ăsta și începe să îi arunce în râu unul câte unul. În momentul în care el făcea lucrul ăsta, vede un pescar la câțiva metri distanță. Gândiți-vă că era undeva la vreo 4-5 dimineața în punctul ăsta, el a comis toate aceste crime în 7 ore. Eu știu că pe la orele astea, da, în mijlocul nopții, pe la 4-5 dimineața, se prinde pește cel mai bine, ok? Pentru că este liniște afară, este foarte frumos. Dar eu nu înțeleg acest pescar, pentru că nu contează cât de bărbat ești tu. În momentul în care tu vezi un om de 200 de kg cum aruncă 4 oameni în râu după ce le-a pus pietre în buzunar, fugi. Nu stai. Nu stai. Așa că Joe se duce către acest pescar. A fost în fel așa o metodă de precauție, ca nu cumva să se ducă acest pescar să spună cuiva ceea ce s-a întâmplat și l-a ucis și pe acest pescar. Și l-a aruncat și pe el în rău. Da. Și așa Joe Metheny în 7 ore a ucis 5 oameni. Faza este că asta nici măcar nu e partea culminantă din caz. Asta e așa, ce s-a întâmplat așa în viața lui de adult, să spunem. Încă n-am ajuns la partea interesantă. Joe s-a întors acasă în acea dimineață, s-a spălat pe mâini și s-a culcat liniștit, de parcă nu s-a întâmplat absolut nimic. 3 săptămâni mai târziu, corpurile celor doi bărbați, cei care erau pe saltea inițial, sunt descoperite. Nu se descoperă și celelalte 3, doar ale celor 2 bărbați. Și pentru că au trecut 3 săptămâni în punctul ăsta, cumva toate probele ADN erau contaminate. Au legat crimele de Joe, pentru că da, ADN-ul lui a fost găsit acolo, dar s-au găsit mai multe ADN-uri și pentru că nu puteau fi legate de el 100%, a stat în arest 1 an de zile ca după să fie achitat. A fost eliberat. Deci a stat în arest 1 an, cât și-a așteptat procesul. Și la proces, da, nu putem să legăm absolut nimic de el, nu știm ce s-a întâmplat, lăsați-l să plece acasă. Țineți-l, vă rog eu frumos, țineți-l. După ce Joe s-a întors înapoi în societate și a convins șeful să îl reangajeze și șeful lui a fost mai mult decât fericit să îl angajeze și o să ajungem și acolo de ce. Și s-a pus să locuiască înapoi în rulota lui minunată. Și poate credeți că na, acum este un om reabilitat, are acoperiș deasupra capului. A stat 1 an fără substanțe ilegale. Bine, a consumat câteva substanțe ilegale acolo în închisoare, dar nu atât de multe pe cât ar fi consumat decât dacă era în afară. Poate vă gândiți, băi, s-o fi întors cu picioarele pe pământ, dar nu, pentru că un lucru a rămas exact
la fel. Ura lui pentru fosta lui iubită. El încă voia să o omoare, voia să scape de ea, voia să nu mai existe pe această planetă și să își ia răzbunarea. Trecem la următoarea lui victimă și mai exact prima victimă din acest killing spree al lui. Numele ei este Kathy și este o femeie de 39 de ani care lucra ca femeie ușoară, să spunem așa, iar problema lui Kathy era că semăna foarte bine cu fosta iubită a lui Joe. Și da, este o foarte mare problemă în acest caz pentru că majoritatea victimelor semănau cu fosta lui iubită sau erau prostituate. Bine, toate erau prostituate de fapt. El a reușit să o ademenească pe Kathy în rulota lui după ce i-a promis bani și substanțe ilegale. Și în timp ce cei doi întrețineau relații intime, Joe s-a întins cu mâna către masă de unde a luat un cablu de la o lampă și l-a înfășurat în jurul gâtului ei. Voi trebuie să înțelegeți că această femeie cântărea în jur de 50-60 de kilograme. Era mititică, extraordinar de mititică, iar Joe cântărea 225 de kilograme. Deci dacă omul ăsta s-a pus pe tine, tu nu mai ai nicio șansă să te ridici, indiferent câte kilograme cântărești. Și acum ajungem la partea în care eu nu știu ce inspirație l-a lovit pe Joe, pentru că, ok, ce a făcut până acum, teribil, dar în punctul ăsta s-a gândit că soluția ar fi ca el să o ciopărțească pe această femeie în bucăți, să o măcelărească mai exact. A tăiat cu precizie din coapse, din buci, din spate, efectiv de unde se găsesc cei mai mulți mușchi pe corp, i-a pus în caserole în frigider și rămășițele au fost îngropate pe proprietate. Câteva ore mai târziu a scos această carne din caserole, a condimentat-o, a pus-o în tigaie și și-a făcut o mică fripturică, să spunem așa. Și fun fact, o să vă fac așa o mică paranteză dacă vi se pare acest caz foarte cunoscut, e pentru că de fapt ăsta este al doilea caz pe care l-am făcut vreodată pe acest cont de YouTube, doar că mă uitam recent la el și mi s-a părut extraordinar de cringe, așa că a trebuit să-l șterg, îmi pare rău. Dar mi s-a cerut foarte mult în ultima perioadă și am zis să-l mai refac cu mai multe detalii pentru că era ceva rău cum l-am făcut prima dată. Dar ideea este că asta a fost prima dată când am aflat că de fapt carnea de om are gust a carne de porc. Pentru că Joe Metheny a descoperit lucrul ăsta. A mâncat din acea carne, a zis, da, dacă tot am ajuns în extremul să tai această prostituată în bucăți și să îi iau mușchii de pe coapse, de pe buci, de pe unde apuc eu, de ce să nu și gust? Și, na, după a realizat că are gust a porc și a zis, mâncare gratis. Nu pot să înțeleg ce se află în capul lui Joe. Chiar nu pot să înțeleg. Eu mă gândesc că ceva s-a întâmplat în creierul lui în momentul în care a rămas fără băiețelul lui. Și ideea este, vă zic de pe acum, că el nu l-a găsit niciodată până în ziua de astăzi, băiețelul lui. Încă nu știm identitatea lui, nu știm ce s-a întâmplat cu el, dacă a fost adoptat, dacă a rămas în mâna serviciilor sociale sau nu. Dar ideea este că după câteva săptămâni după ce a îngropat-o pe Kathy, a dezgropat-o. I-a luat craniul, l-a pus într-o cutie. Vă dați seama că încă era în stare de descompunere, ok? I-a luat craniul, l-a pus într-o cutie. Restul rămășițelor au fost tăiate în 7 bucăți, ca după să le îngroape pe toate 7 în locuri diferite de pe proprietate. Câteva le-a dus și în pădure. A ținut craniul în acea cutie, în rulotă, până nu a mai rezistat mirosului. Nu pot să înțeleg de ce l-a ținut în rulotă, de ce nu l-a îngropat și pe el, ca după să-l ducă și să-l îngroape în pădure și vă zic că nici până în ziua de astăzi nu s-a găsit capul acestei femei. Nu știm unde l-a îngropat, nu a vrut să zică absolut nimănui niciodată. Acum să ne întoarcem la această carne pe care o ținea în congelator, pentru că el și-a dat seama cât de delicioasă este și s-a gândit, avem idee de business, ok, avem carne pe gratis, foarte multă carne și putem să mai procurăm, nu? Bineînțeles că mai putem să mai procurăm și de ce să nu-mi deschid eu un mic stand cu burgeri afară aici pe șosea, pentru că era o stradă destul de populată de trecători, să spunem așa, era acest site de construcție pe lângă și avem constructori înfometați în fiecare zi. Cu siguranță vor și ei să mănânce niște burgeri buni, pentru că cine și-ar pune întrebări în momentul în care văd o rulotă pe marginea străzii? E cumva așa un family business, lumea o să mă susțină foarte mult. Așa că ce a făcut Joe al nostru? Și-a mutat rulota pe marginea străzii. S-a dus, a cumpărat carne de vită măcinată, carne de porc măcinată, a măcinat carnea pe care o avea în congelator, a pus-o toată frumos împreună și a început să facă burgeri la margine de stradă. Ce să vedeți, a început să aibă clienți din prima zi. Avem constructori, avem oameni care trec cu mașinile și văd acest stand de burgeri și burgerii erau destul de ieftinuți, să spunem așa, deci clar că lumea se va opri să mănânce de la el și oamenii chiar au spus că sunt extraordinar de delicioși. Îmi aduc aminte de zilele în care mergeam la colegiu și învățam business și a trebuit să fac un proiect despre ce a făcut Lidl prin
17, dacă nu mă înșel, dacă nu mai devreme de atât. Practic ei vindeau carne de vită și de fapt în loc de carne de vită era carne de cal și carnea de cal nu poate fi consumată de oameni sau ceva de genul. Dar nu știu de ce m-am dus gândul la chestia asta, dar anyhow, trecem peste. Eu mă întreb așa câteodată, voi vă gândiți oare câți oameni, nu neapărat în cazul ăsta, în general, câți oameni au putut mânca din alți oameni fără să fie aflat vreodată? Să se fi dus, nu știu, la un grătar la cineva acasă, să fi mâncat de la o rulotă de asta dogii de undeva, oamenii mei să nu știe că ei mănâncă, nu știu, carne de veveriță, carne de om, carne de ceva, orice în afară de vită, porc sau pui sau ce își comandă lumea la aceste rulote. Anyhow, dacă ajung vreodată vegetariană, asta este motivul. Da, asta este motivul, bine, și salvăm animalele, dar ăsta e motivul principal, ok? Ca să înțelegeți cât de multă lume venea la acest stand de burgeri, am rămas fără Cathy. Am rămas fără carne din Cathy, ok? Mai avem rămășițele în pământ, știți voi, la 7 bucăți, dar mușchiul din această femeie s-a terminat. Nu mai avem pentru burgeri și ideea era că, na, dacă el a scăpat prima dată fără să fie prins, trebuie să mai facem victime. Da, trebuie să mai facem victime pentru că avem nevoie de carne pentru burgeri. Pentru următorii 2 ani de zile, Joe a continuat să omoare încă pe puțin 10 femei ușoare. La fel ca săraca Cathy, au fost ademenite în rulotă și a profitat de corpul lor și înainte să le lase fără suflare și după ce le-a lăsat fără suflare și într-un mod meticulos le păstra carnea în congelator ca să o servească oamenilor. Ideea este că după atâtea cazuri nici nu mă mai miră faptul că el a scăpat atâta timp fără să fie prins, pentru că vorbim doar de femei care lucrează în prostituție. Și dacă am învățat ceva după toate cazurile pe care le-am făcut în 2 ani de zile, este că polițiștii au cea mai mare durere în fund când vine vorba de dispariția femeilor ușoare și a celor fără adăpost. Era cumva de așteptat, ok? Nu vreau să vă trec prin toate victimele, dar trebuie să înțelegeți că toate au fost cumva relativ torturate, să spunem, adică pe toate le agresa intim într-un mod extraordinar de grafic. Pe una din ele a încercat să o agreseze intim cu o sticlă de bere și după ce femeia a încercat să riposteze, a găurit-o în față de 26 de ori. Pe 8 decembrie 1996, Joe avea să-și găsească ultima victimă. Numele ei este Rita și ea îl cunoștea deja pe Joe pentru că nu cu mult timp în urmă consumau substanțe ilegale împreună. Ideea este că ea, deși era prostituată, avea cumva dreptul de a-și selecta clienții și nu a fost niciodată interesată să-l satisfacă intim pe Joe. Așa că în momentul în care a ajuns la el în rulotă și el i-a spus să se dezbrace, a refuzat, efectiv a refuzat, a zis nu mulțumesc, însă Joe se uită la ea, îi dă 2 pumni în gură, după care o ia de gât, se uită în ochii ei și îi spune: o să te omor și o să te îngrop lângă celelalte femei în pădure. Bine, n-a folosit cuvântul femeie, a folosit un cuvânt mai urât pe care eu nu pot să-l zic aici, dar ați înțeles ideea. Nu pot să-mi dau seama cum Joe a reușit să o prindă și să o arunce înapoi în rulotă. Doar că de data asta s-a năpustit peste ea, a început să o dezbrace și a reușit cumva femeia mea să se învârtă și să iasă pe geam. În momentul ăsta, ea a fugit cât a putut de repede. O chestie este la acest bărbat, că el este foarte feroce, să spunem, este cumva mare, ok? Ne e frică de el, am înțeles, ideea arată foarte înfricoșător, dar în momentul în care te iei la întrecere cu acest om, ai cumva 100% șanse să reușești să câștigi în această întrecere, pentru că omul meu nu prea putea să fugă. Așa că Rita a reușit să se urce pe un morman de paleți și să sară gardul. A reușit să cadă după gard, s-a ridicat în picioare. Joe și-a dat seama că nu are nicio șansă să sară peste acel gard și o vede pe Rita cum reușește să oprească un camion, se urcă în față și pleacă, dispare din fața ochilor săi. El își dă cumva seama că această femeie se va duce direct la poliție, ok? Este cumva gândirea logică a oricărui om care încearcă să omoare o femeie și femeia scapă. Însă câteva zile bune nu se aude absolut nimic. Nici o poliție nu vine la ușa lui Joe și cumva trebuie să înțelegeți că vorbim despre o femeie care a fost agresată, a fost amenințată, dar în același timp vorbim despre o prostituată care nu are adăpost. Am uitat să vă zic că nu are casă. Deci automat, dacă această femeie s-ar fi dus la poliție, nu ar fi crezut-o nimeni. Adică dacă îți duce o femeie random, femeie, nu știu, care lucrează în corporație, s-ar duce la poliție să spună lucrurile astea, tot nu ar crede-o nimeni. Apoi să se ducă această
această femeie care lucrează în prostituție. Deși noi știm lucrul ăsta, pe Joe a început să-l apuce paranoia și a început să strângă din toate lucrurile pe care le avea de la victime, toate dovezile și s-a dus înapoi în pădure ca să le îngroape. A mai trecut o săptămână în punctul ăsta și Joe se afla în rulota lui și stătea la masă cu prietenul lui de la muncă. Numele lui este Clint. Și Joe împreună cu Clint, pe lângă faptul că se drogau, bineînțeles, beau și un pahar de whisky, iar Joe a început să dea din casă. A spus că are nevoie de ajutor de la prietenul lui foarte bun și mai exact să îngroape un cadavru. Prietenul lui a crezut că îi face o farsă. Zifă că îi prank de ăla. Și l-a urmărit până la locul unde ar fi cadavrul, ca după să fie luat și să fie îngropat, și ajung la o grămăjoară de frunze. Era un fel de boschet, să spunem așa, acoperit cu frunze uscate. Joe le îndepărtează și spre mirarea lui Clint, sub aceste frunze, în acest boschețel, se afla o femeie acoperită din cap până în picioare de viermi pentru că era într-o stare avansată de putrefacție. Nu pot să înțeleg ce era în capul lui Clint, adică pot să înțeleg, ok, o să vă explic mai apoi de ce a avut această reacție, dar Clint, în momentul în care a văzut ceea ce s-a întâmplat, a rămas șocat pentru că nu s-a așteptat în nicio secundă că asta avea să fie sub acea grămadă de frunze și în momentul ăla s-a uitat la prietenul lui Joe și a spus: mi-am adus aminte că am ceva de făcut. O să mă întorc să te ajut. Și Clint pleacă și în loc să se ducă la poliție, se întoarce peste o oră cu mai multe droguri și cu inițiativa de a-l ajuta pe Joe. Dar nu este nicio problemă că în acea oră Joe s-a descurcat singur și a îngropat-o pe această femeie sub rulota lui. Bine, nu a îngropat-o, de fapt a băgat-o sub rulota lui pentru că era un mic spațiu sub această rulotă și faptul că mirosea extraordinar de teribil nu era nicio problemă pentru el. M-a mâncat carne de om, ce mai contează că îi pute sub rulotă. A doua zi dimineață, Clint se duce la muncă și se duce la șeful lui. Avem în felul următor, da, această companie de paleți era deținută de doi bărbați. Îl avem pe Stein senior, care este șeful cel mare, și Stein junior, care era fiul lui Stein senior. Ați înțeles ideea, ok? Iar Clint se duce direct către Stein senior și Stein junior și le spune: hei, avem o mică problemă, Joe al nostru a cam îngropat un cadavru la el sub rulotă și aparent nu ar fi prima victimă pe care ar fi ciopărțit-o și pe care ar fi lăsat-o fără suflare. Stein senior se uită la Clint și îi spune în felul următor: să nu scoți nicio vorbă nimănui, nu cumva să te duci la poliție. De ce nu se duce nimeni la poliție? Asta e întrebarea mea. Rita nu s-a dus? Ok, să zicem că o înțelegem. Clint nu s-a dus, s-a și întors înapoi după o oră cu mai multe droguri și cu inițiativa de a-l ajuta pe Joe, și Stein senior nu vrea să se ducă la poliție, nu vrea să zică nimic nimănui. Faza era că această companie în momentul acela era investigată de FBI pentru trafic de substanțe ilegale și de arme ilegale. Deci tu ca om să deții această companie prin care știi clar că se fac niște chestii ilegale, da, ok, crimă organizată în această companie, și unul din oamenii tăi care, by the way, Joe, era mâna lor dreaptă. Joe îi ajuta să facă acest trafic, ok? Mâna ta dreaptă ascunde cadavre în stânga și în dreapta pe proprietate. Avem o mică mare problemă. Iar plot twist-ul, the mic drop, Stein Junior, fiul lui Stein Senior, cel care deținea această companie, împreună cu fiul lui, ok? Dețineau amândoi această companie, era o companie de familie. Stein Junior lucra pentru FBI. Da, deci el efectiv și-a trădat tatăl și lucra pentru FBI în momentul ăla ca să îl dea de gol și aduna informații. Și acum avem o mică mare problemă pentru că s-a descoperit că Joe al nostru cam omoară femei pe zi ce trece și trebuie să se ducă neapărat la FBI. FBI-ul trebuie să închidă această investigație și să aresteze pe toată lumea, ceea ce este o foarte mare problemă pentru că oamenii mei nu au strâns destule dovezi. Și în momentul în care arestează pe toată lumea, nu îi pot băga în închisoare atât de mulți ani pe cât plănuiau ei să o facă. Au trecut câteva zile în punctul ăsta, dar autoritățile știau că nu aveau cum să mai lase pe acest bărbat în libertate pentru că el era un criminal în serie, așa că pe 15 decembrie 1996, la 2 noaptea, Joe Metheny este arestat împreună cu restul oamenilor din această companie. Faza era că Joe părea de parcă el se aștepta din secundă în secundă ca autoritățile să se arate la ușa lui. Deci el nu s-a opus arestului absolut deloc și în secunda 2 a și mărturisit tot ceea ce a făcut. A mărturisit de parcă se lăuda. 3 oameni care lucrau pentru companie au fost băgați după gratis și erau cercetați pentru incendiere intenționată și posesie de arme ilegale. Joe a spus mai târziu că el a făcut tot ceea ce a făcut pentru că îi dădea putere, femeile erau vulnerabile și îi dădea și adrenalină. Joe i-a dus pe investigatori la locul unde a îngropat-o pe Kathy.
cea care era tăiată în 7 bucăți și era îngropată în 7 locații diferite. În punctul ăla, cadavrul care era sub rulotă era al unei altei femei, dar el a reușit să îl mute de acolo și practic nu au mai reușit să găsească niciun alt cadavru. Singurele cadavre pe care le-au văzut fizic autoritățile era cel al lui Kathy, care nici măcar nu era întreg pentru că, virgulă, capul ei încă era dispărut, nu a putut nimeni să-l găsească, și a celor 2 bărbați de acum 3 ani de zile, 4 ani de zile, a trecut mult timp de la ei doi, ok? Joe era căutat pentru răpire, asalt și omor. Faza pe care n-am înțeles-o neapărat era că el avea să treacă prin 2 procese diferite. Unul pentru răpire și asalt și unul pentru omor. A fost găsit vinovat pentru răpire și asalt, dar n-au găsit destule dovezi în momentul ăla pentru omor, și pentru vânzarea de burger nu a fost căutat niciodată pentru că toate dovezile au fost mâncate. Joe a primit inițial 50 de ani de închisoare și după 2 ani a început cel de-al doilea proces. Și ideea era că dacă el avea să ucidă o victimă și atât, scăpa cu ucidere de gradul 1. Dar pentru că a comis și alte crime în timp ce comitea această crimă, a.k.a. asalt și răpire, acum era căutat pentru omor calificat, care vine la pachet cu pedeapsa capitală. Joe a fost de acord să primească pedeapsa cu moartea și a spus că sunt fericit să mă judece Dumnezeu și să mă trimită în iad pentru tot restul vieții. Cumva el arăta de parcă îi plăcea toată această atenție, îi plăcea să apară la televizor, îi plăceau camerele, încerca să exagereze în tot ceea ce făcea. Cred că de asta a și zis că el abia așteaptă să fie judecat de Dumnezeu și să putrezească în iad. Dar pe 13 noiembrie 1998, Joe e găsit vinovat și primește pedeapsa cu moartea, însă 2 ani mai târziu sentința a fost schimbată la închisoare pe viață. A trăit în închisoare până pe 5 august 2017, unde a murit la vârsta de 62 de ani de afecțiuni cardiace. Nu ne miră, nu e amuzant. Și probabil știu că v-ați întrebat în tot acest videoclip, știu că postase în cazul ăsta pe TikTok la un moment dat și toată lumea mi-a zis în comentarii. Jocul horror numit Mr. Meat a fost inspirat după acest caz și personajul care te fugărește în acest joc e însuși Metheny. Am impresia că îl cheamă Richard Metheny în acest joc, dar da, este un caz care mi-a stat la suflet și știu că prima dată când l-am făcut nu am putut să dorm câteva nopți la rând. Astăzi sperăm că pot dormi în această serată, dar cam atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Sunt sigură că foarte mult știați deja de el, mai ales pentru că l-am mai făcut odată, doar că, Doamne ferește, cât de cringe puteam să fiu în acel videoclip. M-am uitat astăzi la el, era ceva rău de tot. Nu, îmi pare rău, era ceva rău de tot, a trebuit să-l șterg. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Joe Metheny, iar până trauma viitoare, stay safe. Efectiv, înnebunesc. E cald. De ce este cald? A nins ieri. Este aprilie și a nins ieri.